Despre Marea Britanie știm cu toții că deține cea mai longevivă monarhie pe plan mondial. Londra, capitala britanică, este unul dintre marele centre financiare ale lumii, dar și cel mai mare oraș din Europa. Peisajele pitorești cu pășuni de un verde de smarald ar putea rivaliza doar cu cele din Noua Zeelandă și din tropice. Britanicii au dat lumii nume sunătoare de oameni celebri: William Shakespeare, Isaac Newton, Regina Elisabeta, Margaret Thatcher, prințesa Diana. Țară cu o istorie amețitoare și generații de luptători de la care negreșit avem ce învăța. Excelența sa, Philip David Batson, ambasadorul Regatului Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord la Chișinău, este cel care asigură astăzi legătura dintre țările noastre. Ce știați despre Republica Moldova în momentul în care ați aflat că veți veni aici în calitate de ambasador? Well, to be honest, not an awful lot. But I did know that the Moldovans played tennis against Tony Hawks, the British writer and comedian. Aveți 27 de ani de carieră diplomatică în spate. În câte alte țări v-ați desfășurat activitatea diplomatică până acum? I've served in 3 other countries. My first was in India, in Bombay. Today it's called Mumbai. The second was in France, in Paris. And the third was in Tunisia. Actually, with the exception of perhaps France, I don't think there is a huge difference in many ways. India, Tunisia and Moldova are countries which aspire to improve, and people want to realize their potential. And it is the systems that perhaps prevent people from realizing their potential. In India, it was because the system was very closed to outward investment 20 years ago. That has changed. In Tunisia, it was because there was a dictator who prevented freedom of expression and freedom of speech. That changed, and the Arab Spring started in Tunisia. And here, I would suggest that it is corruption and a change of mentality that is required for people to realize their potential. În anul 2012, Philip David Batson a fost implicat în pregătirea angajaților Ministerului Britanic de Externe pentru a face față situațiilor excepționale din timpul Jocurilor Olimpice și Paralimpice de la Londra din 2012. Ce v-a învățat această experiență? I think it taught me the importance of working together with other government departments, working together with other agencies and organizations. The reason why is that we were all trying to achieve the same goal. We were all trying to achieve the most successful Olympic Games ever. And I think it's because we all worked together for that objective that we were successful. And so good coordination and good communication across departments and organizations is absolutely key to the success of any event. Toată experiența valoroasă acumulată pe parcursul anilor, ambasadorul Batson o investește astăzi în țara noastră. Se ocupă de atragerea investitorilor britanici în Republica Moldova și deschiderea pieței britanice pentru produsele moldovenești.
Ambasadorul și echipa sa colindă Moldova în lung și în lat, pentru a se informa din prima sursă, pentru a cunoaște ce gândesc localnicii de peste tot, inclusiv din estul țării și din autonomia găgăuză. Totodată, împreună cu voluntari britanici, ajută instituții și oameni din regiuni. I usually run for the sake of running. Sometimes I do it for a good cause. A good cause, such as helping the Tony Hawk Centre provide better care for Moldovan kids with disabilities. Alegarea pentru o cauză nobilă ne face pe toți învingători. Philip David Batson sprijină activitățile organizațiilor britanice de caritate care activează în țara noastră. Este vorba de centrul Tony Hawks, care ajută copiii suferinți de boli cronice, și de organizația Hospice Angelus, care se îngrijește de bolnavi incurabili de cancer. Soția ambasadorului, Jo Batson, îi este alături și îl susține în toate proiectele sociale. Dânsa este inițiatoarea multor acțiuni de caritate, iar în curând, Jo Batson va lansa o carte cu rețete britanice traduse în limba română. Dar, fără îndoială, cea mai mare realizare a cuplului Batson este fiul lor, Oliver. Care considerați că sunt punctele forte în Republica Moldova și unde credeți că am putea investi mai mult? Ce am putea fortifica? Well, it's a bit of a cliché, but obviously the biggest asset of any country is its people. So investment needs to be in the people. Probably the best way to do that is through the education system. Modernize the education system, make it more open to foreign influences, more diversity, and try and make sure that the people who go through the education system and through to university, that they are studying subjects which qualify them to work in business or to what the business community needs. Quite often the business community does not need lots of lawyers, for example, but it does need software designers, for example. So there's a mismatch between what the education system produces and what the business class needs. Cu siguranță noi, moldovenii, avem ce învăța și trebuie să învățăm de la britanici, dacă ne dorim europenizarea țării. Dar ce ar trebui, în primul rând, să învățăm și cum am putea să o facem mai bine? I think it's around values. There are certain British values which could be imported into Moldova. For example, fairness, equality, accountability, transparency, and inclusiveness is really important. So they are things that could be useful, but in terms of what the people of Moldova could do, I think they could be more demanding of the authorities, of companies, of members of parliament. Consumers have rights, and the UK has worked directly in Moldova with the Consumer Protection Agency here, funded by the European Union, to raise awareness about consumer rights and to help the Consumer Protection Agency protect the public. So whether that means making sure that the food that you buy is safe, or that the toys you buy for your children are safe, or absolutely anything, or the electrical items don't become on fire or anything like that. Cunoașteți fără îndoială că o parte din conaționalii mei se opun vectorului european. În opinia dumneavoastră, ce câștigăm și ce pierdem dacă, într-o perspectivă mai îndepărtată sau mai apropiată, aderăm la Uniunea Europeană? Yeah, I think there's a difference between joining the European Union and getting closer to the European Union. And with regard to getting closer to the European Union, we believe it's the best model for any European country that wants to improve the standards of living and raise the quality of life in their country. You only have to look at other Eastern European countries that joined the European Union over the last 10 years to see that they're more democratic than they were before, they're more prosperous, they're certainly freer,
and they're certainly fairer societies than they were before, and safer as well, more secure. So I think that's a good model to look at, and I think that's what the current government of Moldova is aspiring to, for Moldova to do, and we will help them try and achieve that. Thank you very much for this interview. Thank you. Mulțumesc. Mulțumesc și eu.